Începutul acestei săptămâni a fost marcat de un eveniment cultural de care glodenenii nici nu au știut. Festivalul Regional al Cântecului Coral și Vocal la Izvoarele Neamului i-a adunat astăzi pe cei îndrăgostiți de muzică și tradiții în Centrul Cultural Glodeni. Artiștii și-au pus haine de sărbătoare, dar au evoluat în fața scaunelor goale. Mai multe detalii în reportajul ce urmează. Cu toate că suntem în început de săptămână, dar și de lună nouă, Serviciul de Cultură Glodeni a pregătit un eveniment cultural. Festivalul Regional la Izvoarele Neamului a făcut o trecere în revista colectivelor corale și vocale din localitățile raionului. Artiștii au pregătit cele mai frumoase perle folclorice culese din localitățile de un event pentru a le aduce în scenă. Ne place să promovăm tradițiile și obiceiurile neamului. Suntem un colectiv nou format, avem costumații, suntem mândri de ceea ce avem și de ce să nu promovăm și să ne cunoască lumea. Concurenții mei de astăzi sunt niște concurenți demni, îi socot foarte puternici. Îndeosebi se marchează concurenții de la Casa de Cultură Glodeni. Socot că cântă foarte frumos și interesant. Sper că pe viitor vom avea și noi succese pe plan republican și de asemenea european și moldean. Noi am participat la mai multe festivaluri. Astăzi festivalul la Festivalul Regional, un concurs care vrem toți să ne punem toate eforturile ca să arătăm ce putem la sate. Aportul oamenilor, băieți, doritorilor din sat am format ansamblul ăsta care e compus de 12 persoane, elevi și oameni. Suntem în vârsta, cel mai mare participant are vârsta de 60 de ani. Cel mai mic? Cel mai mic 14. Ce v-a motivat dumneavoastră să participați la acest festival? Gândul de a forma o ansamblu vocal a fost, l-am avut de mult, l-am avut în plan. Pur și simplu nu se găseau. Dacă erau inițiatori, nu aveam oamenii care să nu susțină, am în vedere nu material, să nu susțină prin fapte. Și am dovedit, am adunat, am găsit oamenii doritori și iată, am ajuns la cei și... La festival au participat 13 colective corale și vocale din 9 localități: Glodeni, Cașba, Hâșdieni, Petrunea, Iablona, Ciciulea. 3 colective Dușmani, Balatina și Sturzovca. Au fost receptivi toate colectivele care sunt înregistrate în rapoartele statistice de activitate a caselor și căminilor de cultură. Deci din 15 formații care activează în raionul Glodeni, 11 sunt prezente. Nu au fost indiferenți de această acțiune culturală. După cum și ați văzut, are loc într-o zi frumoasă de sărbătoare creștine Constantin și Ileana. Menționăm că festivalul la Izvoarele Neamului este organizat tradițional în fiecare an în luna mai, iar obiectivul festivalului ține de promovarea artei și a tradițiilor folclorice. Pentru organizarea evenimentului au fost alocați 3.000 de lei cu care au fost menționați artiștii.